lume de brânză. Vine John, ascundeți-vă, prieteni! Te pricep să ții de 6 amice. Locuim într-o casă grozavă. Atâta timp cât individul ăsta, Arbuckle, nu ne remarcă prezența, n-aș vrea să fiu în alt loc. Ia să vedem la ce să ne uităm. La un documentar de 23 de ore despre cât de lungi pot fi unele documentare? La redifuzarea unei emisiuni în reluare, la care nu ne-am uitat la vremea aceea? Sau la un film de călătorii despre o nouă atracție turistică dedicată brânzei? Brânză? Dă pe canalul 9, Garfield. Hă? Bine ați venit la grozavea mea nouă emisiune. Așa este, sunt eu, Eddie Gourmand. Azi vom vizita cel mai mare și mai nou parc de distracții din lume, Tărâmul Brânzei lui Eddie Gourmand. L-am construit pentru că toată lumea adoră brânza. Aparatele de aici sunt, ați ghicit, din brânză. Clădirile sunt din brânză, ferestrele clădirilor sunt din brânză. Chiar și pizza cu brânză conține, ați ghicit, brânză. Asta da, nu, tate. Avem burger cu brânză, sandvișuri cu brânză, brânză daneză, biscuiți cu brânză, brânză fără biscuiți. Plănuiți-vă o vacanță cu brânză și veniți pe Tărâmul Brânzei la Eddie Gourmand. Suntem pe Tărâmul Brânzei la Eddie Gourmand. Accesul șoarecilor e interzis. Cerule, am o ciudată poftă de brânză. Garfield, vechi amic, vechi prieten, trebuie să ne duci acolo. Pe Tărâmul Brânzei? L-ai auzit? Accesul vostru e interzis? De asta trebuie să ne duci acolo. Ești destul de isteț să ne duci acolo. Oh, nici vorbă. Dacă vrei să intri, găsește o cale. N-am de gând să vă ajut să vă furișați pe Tărâmul Brânzei. Garfield, tocmai m-am dus în bucătărie să-mi iau o felie de brânză. Și ce-i rău în asta? Și avea un atașament. Ne putem duce pe Tărâmul Brânzei? Întreaga casă e iar plină de șoareci. E treaba ta să scapi de ei. Ăsta e momentul în care John mă amenință să-mi retragă privilegiile lasaniei. Ne putem duce pe Tărâmul Brânzei? Dacă nu scapi imediat de ei, s-a zis cu lasagna pentru restul deceniului. O amenințare constantă, ieftină, ceea ce nu înseamnă că nu e mereu eficient. Ne putem duce pe Tărâmul Brânzei? Vrei să plecăm, Garfield? Du-ne pe Tărâmul Brânzei. O să vă scot definitiv din casă dacă voi face așa ceva. Arată-ți colții. Ăsta de unde mi-a ieșit? Nu. Ne putem duce pe Tărâmul Brânzei? Bine, să mergem. Ne duce pe Tărâmul Brânzei? Ne duce pe Tărâmul Brânzei? Ne duce pe Tărâmul Brânzei? Ascultă-mă cu atenție, motanule. Te-am angajat ca să ți șoareci departe de Tărâmul Brânzei. Dacă vei lăsa un singur șoarece, șobolan sau orice rozătoare blănoasă să intre aici, vei fi concediat. Nici o problemă, domnule Gourmand, mă ocup de asta. Nu o să vedeți niciun șoarece aici. Sper că nu. Am o slujbă grozavă aici și nu vreau să o pierd. Am prea multe probleme, afacerile merg îngrozitor. Credeam că lumea e amatoare de brânză, nu înțeleg ce se petrece. Wow! Salut, Garfield! Oh, salut! Tu erai Harry. Nu credeam că o să te întâlnesc aici. Nu e prea cald pentru un pardesiu? Nu, mi-e suficient de răcoare. O dovadă că-s grozav. Sunt 31 de grade. Oh, e chiar atât de frig? Cerule, trebuia să-mi iau și un fular. Pe curând, Harry. Hei! Garfield, din întâmplare, n-ai șoareci sub pardesiu, nu? Șoareci? De ce aș avea șoareci sub pardesiu? Ești tare nostim. Nu există șoareci sub pardesiu. Tacă-ți flanca, Humphrey. Oh.
Am ajuns? Suntem pe tărâmul brânzei? Întocmai. Ai promis că o să ne duci acolo. Așa voi face. Mai am încă o idee. Buongiorno! Am venit să livrez fenomenala pizza cu brânza lui Vito, ca să sporesc gloria de brânză a ținutului de brânză. Intră! Grație, micuțul meu gatto! Îmi pare rău. Eu, adică Vito, a uitat să lase pizzele astea aici. Știi drumul, amice? Oh! Nu! Dă-mi voie să mă uit la pizzele astea. Ce topping grozav! N-ați comandat o pizza cu șoricei? Scuzate, senior. Garfield, ne-ai promis. Știu. Ești sigur de asta, Garfield? Nu, dar suntem deja cocoțați aici. Cred că vom reuși. Oh, cerule! Nu cred că vom reuși. Nu cred că vom reuși. Am avut dreptate, n-am reușit. Garfield, ne-ai promis. Citrăină, dacă vreau să-mi țin promisiunile, va trebui să nu mai fac altele. Ne putem duce pe tărâmul brânzei. Ne ducem pe tărâmul brânzei. Ne ducem pe tărâmul brânzei. Ne ducem pe tărâmul brânzei. Se pare că m-am descurcat de minune să țin șoarecii departe. Harry, fii atent! Șoarece încearcă să intre în parc! Oh, stați! Nu-ți face griji, îi fugăresc eu de aici. Mersi, Garfield, tocmai m-ai scutit de... Chiar ne ducem pe tărâmul brânzei. Ui! Hei, întoarce-te aici! Asta este visul meu de o viață. Mulțumesc, Garfield. E cel mai frumos lucru pe care l-am văzut în viața mea. Haideți, prieteni, să-l mâncăm. Ce dă? Oh, nu! Se apropie mortalul! Garfield, îți arăt eu ție! Achiteilă, o să-mi arate el mie. Vreau să gust clădirea aia. Pare a fi brânză camembert. Mai târziu. Te-ai descurcat bine, Garfield? L-am pierdut. Da, dar... Ce-i cu mirosul ăsta îngrozitor? Păi, pereții miros așa. Locul ăsta e făcut din Limburger. Oh, nu! Vreau să ies! Oh! Din cauza ta o să-mi pierd slujba, Garfield! Trebuie să o șterg de aici! Mașina asta se dezintegrează! La ce te așteptai? Toate lucrurile de aici sunt din brânză! E inutil. Tărâmul brânzei e un eșec. Ce se poate întâmpla mai rău? Sunt ruinat.
Vă spun eu, locul ăsta a fost o greșeală. Nimeni nu vrea să vină aici cu excepția șoarecilor care sunt lefteri sau au prea puțin bani. Prea multă lume e intolerantă la lactoză în zilele astea. Scuzați-mă, sunteți Edi Gurmand, proprietarul tărâmului de brânză? Da, de ce? Reprezint o companie care construiește mall-uri în zonele care gem deja de așa ceva. Am vrea să cumpărăm și terenul ăsta pentru un mall. Oh, vreți să cumpărați pământul meu? Exact, vă vom plăti mai mult decât ați dat pe construirea tărâmului de brânză. Batem palma! Cu condiția să demolați clădirile astea de brânză de pe teren. Mă întorc mai târziu cu contractul. Sunt salvat. Voi scoate chiar profit. Trebuie doar să mă gândesc cum să scap de clădirile astea. Ei, Garfield! Da, este o idee grozavă. Spune-i șefului tău că vom curăța noi terenul. Doar dacă vă pot ajuta și eu. Hei, domnul Gurman spune că îmi vei găsi o slujbă nouă la mall. O, grozav! Mai dorești o bucată de acoperiș din gorgonzola, Garfield? Nu, mersi. De-abia am terminat niște podea din Guda. Și vezi acea clădire cu 3 etaje? Încerc să-mi dau seama cum să o pun la grătar între 2 felii uriașe de pâine. Poate că o voi topi și voi face cel mai mare fondue din lume.